Salutare, salutare! Nu e săptămână de la bunul Dumnezeu în ultima vreme, încât să nu ne distrăm pe seama și cu ajutorul parlamentarilor aleșilor neamului. Săptămâna asta, spre exemplu, avem, nici n-a început bine, de altfel, și avem un prim meci la categoria grea între liderul AUR, George Simion, și președintele interimar al Camerei, Alfred de Simonis. Pur și simplu, cei doi s-au încăierat de la o poveste în care, pe de o parte, ar fi fost implicat și o rudă a lui Alfred de Simonis, dar și un deputat al AUR. A existat un schimb de amabilități pe care ni le și vi le puteți imagina cu ușurință, dar pe care noi aici pe post nu le putem reproduce. Ar fi o anume orientare pe care o găsim cu toții fără niciun fel de busolă. Sunteți oameni deștepți și vă dați seama la ce facem referire. Cert este că între cei doi oameni politici care ar trebui să dea un anume ton și să ofere un anume model românului de rând, a izbucnit dita mai scandalul în care, bineînțeles, că telefonul mobil a fost din nou martor la toate cele ce nu se pot spune. Dar nu se spune că fiecare țară are reprezentanții pe care și merită? Ba, se spune și de Dar multă în România vreme. asta noastră profundă, nu se ceartă oamenii pe la mese, pe la parastase, pe la nunți. De ce vrei tu să muți acest scandal din Palatul Parlamentului pe stradă? Oamenii ăștia se poartă Sau poate că tu știi... Oamenii ăștia se poartă cum știu și ei. Păi, Domnul Simonis, acum vreun an și ceva, i-a spus lui George să-și ia maimuța de acolo. Se referea la un deputat AUR. Da. Deci nu vorbim acum că George ar fi la care vorbește urât. Vorbesc amândoi urât. Da, adică nu trebuie să facem diferențe. Deci, da, George Simion e mai vocal, dar acum un an, când în momentul în care s-a referit Alfred Simonis la un coleg de-al lui Simion, ia-ți, băi, George, maimuța de aici. Dar pe de altă Cum parte... vorbim? Ăla e nivelul Parlamentului? Cu maimuțe, cu jeguri, cu telefoane toată noaptea de amenințare, că și nu să vorbească la cameră? Oricum, titlul pe care noi l-am oferit este un citat dintr-o declarație, e drept, neoficială a președintelui interimar al Camerei, care i-a argumentat lui George Simion că nu îi poate permite accesul la microfon deputatului AUR, fiindcă este, citez, un jeg uman care și-a permis să îl înjure de mamă și că nu poate să stea lângă un asemenea personaj. Președintele interimar al Camerei Deputaților. Adică al patrulea bărbat politic în interimar. Statul român. Se referă la un coleg parlamentar al treilea, pardon, care o fi poate mai slobod la gură, poate mai mirositor îmbrăcat, să zicem, și că nu poate să stea lângă un jeg uman. Și noi spunem că George Simion e Golanu. Păi, în cazul de față nu prea arată Golan, scuze-mă. Sigur că da, fiindcă în chestiunile astea, atunci când se aprinde conflictul și nu mai ține nimeni cont nici de declarații politice sau apolitice, că la parlamentarii noștri... nu mai este declarație politică, este declarație de jignitoare. Deci, asta e povestea pe care noi, cei din presă, vom apăsa mereu pe pedala care ne spune că asemenea lucruri nu se fac. La un anume nivel nu se fac. Nu știu, fie de dragul faptului că primești o căruță de bani pentru povestea asta, fie de dragul de amorul artei, fie de dragul faptului că ești politician și că oamenii se așteaptă să vadă de la tine. Dacă reprezentanții noștri au ajuns să facă așa, cum să ne purtăm noi? Păi poate nu noi cei de la televiziune, ci românul de rând. Păi, cum să se raporteze între vecini când au o dispută pe șomătura sau strada? De genul jeg uman, pleacă-mă de aici și alte lucruri. Ia-ți maimuța, două la plimbare, vezi de treaba ta, ce mă vrei să vorbești în Parlament, de parcă n-ar avea dreptul să vorbească așa cum este prevăzut prin regulament. Nu i-a spus lui Catalan, ce cauți tu la microfon, sau lui Vicențiu Popa, niște jurnaliști, cum pot ei să fie? I-a spus unui coleg parlamentar, ales de români. Așa că, pur și simplu, nu facem nimic altceva decât să mai bifăm o săptămână cu un iureș parlamentar. Ultima a fost săptămâna trecută, atunci când parlamentarii noștri au vizionat, în mod normal, într-o ședință secretă, lucrurile care s-au petrecut în Israel în urmă cu mai bine de o lună și ceva, și în care parlamentarii noștri iar au dat cu brânza în fasole, ca să nu folosim alte expresii.
ne putem gândi doar atât. Oare ce spectacol vom avea săptămâna viitoare?